Nu mai ai scăpare, Chichicen. Te-am înfrânt odată și nu mai ai cum. Niciodată nu renunț. Niciodată nu mă dau bătut. Ai văzut tu că m-am dat bătut? Uite la aia? Nici la asta! Nici la asta! Nici! Uite-te la finalul ăsta. Trebuie să stai până. Chichicen, nu mai am să fugi. Nu mai am de să fugi, Chichicen. M-a trimis de acasă, femeia mi-a dat un telefon, a zis că să aduc meseriaș, să-i reparam zidul acolo, peretele. Eu n-am făcut nimică! Păi trebuie să ne întâlnim cu voi, cu Matei și cu copilul, cum îl cheamă? Călin și cu părinții și să vedem care-i problema. Dar n-am făcut nicio boacănă eu! Dar cine o spart acolo? Scuzați-mă pentru... Scuzați-mă pentru intervenție și revenim acum. Chichicen, nu mă fugi tu pe mine. Da. În umăr ți-am tras. Ce faci? Nu mai am încărcat. Până la 1. Haide.
Am reușit să pun răudii la tenușe. Am multă adversară. Am câștigat. Totdeauna câștigă. Bun. Vă mulțumim pentru atenție. Cu dată, dacă v-a plăcut acest episod, dați un like. Am uitat să aprind lumina. Dacă v-a plăcut, un dislike, un share și un coment. Vă mulțumesc pentru atenția cu dată și bye bye!